În România, autoritățile nu prea încurajează construcțiile smart. Gabriel Focșeneanu a pus pe picioare Loft Green Apartments și este primul ansamblu rezidențial verde din România. Deși folosește pompe geotermale și curent electric din surse regenerabile, se vede nevoit să semneze contracte pentru energie din surse clasice. Și asta pentru că plătește un cost tot mai mare pentru energia electrică din surse regenerabile, ceea ce descurajează total ideea locuințelor prietenoase cu mediul. Măsuri fiscale de sprijin din partea autorităților menite să impulsioneze utilizarea energiei verde nu sunt. Discutăm despre această problemă acum chiar cu Gabriel, dezvoltatorul acestui ansamblu rezidențial. Bună, Gabriel! Vreau să te întreb în primul rând ce răspuns ai primit atunci când ai cerut ajutorul autorităților? Într-adevăr, implementăm locuințe verzi undeva, suntem dezvoltatori și implementăm sistemele verzi din 2015. Din păcate, ajutoarele de la stat sunt accesibile pentru persoanele fizice, nu și pentru dezvoltatori. Iar aceste ajutoare nu sunt, să spunem, cu bugete destul de ridicate. Pentru a cumpăra, într-adevăr, o pompă de căldură fabricată în Europa sau alte sisteme cât mai avansate. Acum, într-adevăr, ne-am lovit în acest an, ne-am lovit și de prețul energiei electrice. De exemplu, sistemele verzi, sistemele de încălzire pe care noi le folosim, captează energia pământului și cu 1 kW de curent produc până la 5 kW de căldură, față de o centrală standard pe gaz sau pe curent, care dintr-un kW de curent sau de gaz produce 1 kW de căldură. Însă, prețul gazului este foarte ieftin și a rămas stabil în ultimii ani. Însă prețul curentului, mai ales cel din curentul electric produs cu energie regenerabilă, este destul de ridicat. Gabriel, te întrerup un pic. Uite, puțin mai devreme am discutat cu ministrul mediului, Tanțoș Barna, care a fost luat la întrebări pe marginea acestui subiect și vreau să le ascultăm împreună, să discutăm puțin despre ce a spus. Ministerul Energiei este ministerul responsabil de aceste politici. Noi susținem toate inițiativele de investiții în producerea energiei verzi pentru că, pe termen lung, sustenabilitatea trebuie asigurată și poate fi asigurată doar prin aceste investiții în sisteme. Ceea ce am vrut eu neapărat să trecem în programul de guvernare și scrie negru pe alb, că propunem pentru prosumatori soluția compensării cantitative. Cum comentezi declarațiile? Ție, ca dezvoltator, îți sunt suficiente măsurile astea anunțate? Din păcate nu sunt suficiente, pentru că noi nu folosim și nu implementăm sisteme de producere a curentului electric. Deci nu avem cum să vindem curent electric în rețeaua de distribuție. Gabriel, noi ce facem este... Vreau să te întreb dacă ai luat în calcul că vor crește costurile energiei regenerabile cu 30, 20, 40% atunci când ai demarat proiectul. Din păcate nu le-am luat în calcul, nu am luat această creștere sau am luat în calcul această creștere în egalitate cu cea a gazului. Însă gazul a rămas la același preț, iar curentul s-a scumpit. Automat sistemul de încălzire... Gabriel. Da, mulțumesc și eu.